Salutare prieteni, bine ați venit pe canalul meu. Astăzi am să vă arăt cum se faceți bani din Western Union. 200 de lei de început și pe parcurs, dacă tot continuați, o să faceți în jur de 2100 de lei cu ajutorul referalilor. Mai întâi descărcați aplicația, o să vă las un link de unde puteți descărca aplicația și apoi vă faceți cont. După ce intrați în înregistrare, o să aveți și un apel video, după ce vă băgați datele acolo cu un agent ca să poate să vă identifice identitatea. Cu pașaportul, din câte am înțeles, ar dura mai puțin, nu trebuie să mai fiți apelați, dar cu buletinul cam toată lumea face asta. O să fiți apelat, după ce ați încheiat apelul, o să vă dea pe pagina asta și cu finalizarea procesului de identificare. O să vă dea la pagina asta principală și aici, când v-a dat pe pagina asta, trebuie să intrați aici la steluța asta cu promoție și o să vedeți aici. Am 5 puncte că am transferat, dacă faceți 20 de puncte o să mai primiți încă 100 de lei și aici referali. Pentru fiecare referal o să primiți 100 de RON. Ideea care e? Voi trebuie să transferați în contul vostru bancar 100 de lei ca să-l faceți activ. După ce l-ați făcut activ, o să intrați aici, înapoi la steluță, și aici jos la recomandați un prieten, o să vă scrie sub valorificare cod. Eu o să vă las și codul în descriere și așa mă puteți ajuta și pe mine, dar și eu pe voi, că multe coduri nu mai sunt valide. Asta din câte am încercat eu. Am căutat mult un cod ca să pot să îi primești și 100. După ce băgați codul acolo, la valorificare cod, cum v-am spus, o să primiți 100 de lei și cei care ați avut, în total 200 de lei. Și cam asta ar fi tot. Și tot așa o să faceți, să trimiteți, o să aveți și voi un cod de referal și o să puteți să-l publicați unde vreți, cum vreți, ca să aboneze lumea la Western Union prin codul dumneavoastră, ca să puteți să faceți mai departe, până la 2100 de lei. Aici o să vă arăt retragerile, ce am depus și ce am retras. Deci adăugați bani pe card, am depus 100 de lei, bonusul de la ei cu 100 de lei și minus care am transferat eu pe alt card, 200 de lei. Cam asta ar fi tot. Nu aveți nimic de făcut, nu vă costă nimic. Dacă vreți să apăsați butonul de subscribe, m-ar ajuta și v-aș arăta mai multe astea de făcut bani, mai multe aplicații și